Bun, cine știe pe unde s-o dus Culici? Eu, până atunci, uite-l ai. Hai. În perspectiva mea pare că eu văd că camera e pusă în spate. Din perspectiva mea, din cauza nu știu de ce, dar de fapt filmează în față. Eu mă uit la cameră să văd dacă filmează sau nu, că poate e ceva neprevăzut și... Oare putem intra pe la Andrei? Stai să văd dacă ne intră trotele. Că nu e ușor de intrat pe aici. Opa! E pleca, da? Bă, dacă ar veni și ploaia, bă, să dea așa puțină ploaie pe noi, ca să ne mai ude puțin. Că... Când? Când ajungi acasă? Bă, eu zic serios, chiar folosesc capacutul. CapCut-ul. Da. Ce, cu noi avea treabă? Dar ce ne-au zis? Ce ne-au zis? Fugi, că e poliția pe strada aia! Hai la căsuță! Ia-ți odată stai! Cu toți! Dai! Hai! Băi, fiți! Eu nu stau să-și... Trota lui. Le confiscă trota. Trota aia. 5.000 de lei prostele asta. A mea? A ta e mă 5.000 de lei, a mea e 1.800. Haide. Bă, oare pentru ce a venit poliția la ea? E strada de țigani. Rută-te. Ai filmat-o? De ce? Nu le blurez, le faci din aia cu dac. Mac. Bă, hai la căsuță. Am de picioare cu asta. Dacă ăsta nu se cade în cap azi. Mamă, trebuie să verificăm clipul, să vedem dacă... Bă,
tu ai fost atunci la căsuță când au trecut poliția pe aici, locala. Când au lăsat pe aici ceva. Să pun cale cu bă, la care poliție, bă, ne ia trotele? Locala sau? Locala? Hai să ne oprim la căsuță. Să ne uităm pe filmare. Ce? La 5? A, și cât e acum? Cât e ceasul? A. Bă, verific astea cu poliția, le verific când ajung acasă și ți le trimit. Ți le trimit. Bine. Te rog, nu, dacă e mașină, da. Oricum, trotinetele astea merg. Da, bă, hai să vedem, mai e poliție aici. Mai e? Bă, tu. Ce? Cale cu băți. Bă, oare... Bă, vine în spate, vine în spate. No, bă, hai să mergem undeva, bă. Da, mă, sigur. Ce, da, bă, la vin? Eu nu mă întorc, plus. Ce? Către tine au venit, zici? Bă! Hai, bă, hai la școală, acolo e cel mai sigur. No. Hai că vin cu tine. Că vreau să văd. Mă opresc oricum undeva să văd filmările. Știu. Bă, mai trece pe la stradă, hai să vedem dacă mai e poliția. Bă, numai să verificăm. Pe stradă, nu-i greu să vedem. Noi aici. Următor, bă. Bă, că eu mă uit din cealaltă parte. Aici. Da, au plecat. Unde, mă? Hai că poliția a plecat.
E bine, e chiar ok. Au plecat. Sau, bă, au plecat sau nu? Eu văd că au plecat, că nu mai văd niciun... Ce? Hai. Uneori îmi imaginez lucruri. Cam așa ceva a fost. Da, bine atunci, ceau!